Sfântului Nicolae Mare, acest oraș încărcat de istorie și tradiție din Banat nu este doar un spațiu geografic definit de coordonate, ci și un punct de întâlnire a culturii, literaturii și jurnalismului. Astăzi, în cadrul emisiunii noastre 5 minute de istorie locală, ne propunem să explorăm moștenirea culturală și impactul mass media local asupra comunității și dincolo de ea. Jurnalismul și literatura în Sâniculau Mare au rădăcini adânci, mergând înapoi în timp până în anul 1853, când aici s-a născut prima femeie jurnalistă din Banat și Ardeal, Emilia Lungu Puhalo. Prezența ei, pionieră, subliniază nu doar importanța orașului ca centru cultural, dar și rolul esențial al femeilor în modelarea spațiului mediatic și literar. În anul 1873, sub conducerea lui Damian Petrovici, revista Apicultorul își face apariția ca prima publicație de specialitate din țară dedicată apiculturii, marcând începutul unei tradiții de excelență în domeniul publicistic, științific și tehnic. Peisajul jurnalistic local a fost îmbogățit în anul 1879 sub redacția lui Schreier Victor prin lansarea primului ziar local Nagsan Miklos Colony. Continuând această tradiție, în anul 1882 apare primul ziar german din oraș, Sugarische Volksblatt, tipărit de prima tipografie a orașului, aparținând lui Wien Wir Natail. Aceste publicații nu doar că au oferit un forum pentru exprimarea ideilor și schimbul de informații, dar au contribuit și la consolidarea identității culturale a comunității. Perioada interbelică aduce o nouă contribuție semnificativă la peisajul mediatic local prin profesorul Teodor Bucurescu, care lansează în anul 1921 gazeta săptămânală Primăvara. Acest ziar, cu un tiraj de 2000 de exemplare pe săptămână, a devenit o platformă esențială pentru prezentarea realităților locale și aspirațiilor locuitorilor. În plus, în anul 1923 se editează și calendarul Primăvara, extinzând astfel influența publicației în viața cotidiană a comunității. Deși încercările de reeditare a ziarului Primăvara după 1990 nu au avut succesul scontat, orașul a continuat să își exprime vocile prin buletinul informativ al primăriei și revistele de uz intern ale instituțiilor educaționale locale, Necuvântul și Lumea Noastră. Literatura locală și-a găsit de asemenea locul în cronica orașului, prin lucrări semnificative precum monografia localității, scrise de avocatul Schreier Victor între anii 1898 și 1902 și Din trecutul Banatului de preotul Gheorghe Cotoșman în anul 1934, oferind o perspectivă valoroasă asupra istoriei și tradițiilor orașului Sâniculau Mare. Prin această ediție a emisiunii 5 minute de istorie locală, am dorit să evidențiem rolul important al jurnalismului și literaturii în configurarea vieții culturale a orașului Sâniculau Mare. Aceste voci, prin cuvinte scrise și idei împărtășite, au contribuit la modelarea identității orașului, făcând din Sâniculau Mare nu doar un loc pe harta geografică, ci și pe cea culturală și spirituală.